Suntem live cu Boardbite, cu Fortnite. Acum să ne schimbăm și titlul. Ok. Please help me. It's my first live, you know, live. Măi băieți, mai Iată bucă nebunia, ca un străbel în toată România. Că e zi sau că e noapte, fetele mele te roagă să tai pe un picuț, băieți, ca să văd cum se mișcă. Iată bucă nebunia, ca un străbel în toată România. Portofelul tău, băi bro, fata mea sare din tricou. Ești bou, pune suflet în contul tău, euro. Dacă-i dai plan îmi face show din nou. Ok, se aude bine, cred. Dar, na, în fine. Ca să văd cum se mișcă. Cum se aude cu melodia, frate? Portofelul tău, băi bro, fata mea sare din tricou. Ești bou, pune suflet în contul tău, euro. Dacă-i dai plan îmi face show din nou. Ok, se aude bine, cred. Dar, na. Da, cred că o să se audă mai bine acum, deci, na. În fine, să audă mult mai bine așa decât înainte. Deci, să sperăm. Sperăm doar. Da, cred că o să se audă mai bine acum, deci, na, în fine, să audă mult mai bine așa decât înainte, deci, să sperăm doar. Ok, deci se audă bine. Scutură din Gogoșor, tic-tac, vrei o poată fi trei. Fetele mele ți arată tot ce vrei. Fetele mele fac show pe banche, dar nu-și arată fața până dimineața.
Mamă, te rog eu, hai iartă-ne. Tată, te rog eu, hai iartă-ne. Mesia din ghet. Mamă, te rog eu, hai iartă-ne. Tată, te rog eu. Hai las, parcare cu orgears. Îmi dau drumul pe goază gras. Tras, van și cerat de plasă. Arsă gargea în fața unui ghid de gardă frica. Nu ne sensibilizează. Gata, frate, că merge bine. E numărul 1, frate. I-am dat o muie de iatru cu amigdaleta. Eee. Sufăr de atacuri de panică. Strada-ne. Doamne, iartă frații n-au făcut nimic. Gabore de cât că nu zic nimic. Șefii m-au mușcat de nu mai simt nimic. Prea mult flagă și felul și au lindit. James sus de sânge pe nare. Strada. E stare precară. Jamie toarnă cu benzină. Acum hai las-o să ardă. Mamă, asta e cea mai șmecheră chestie. Merg să rupi dintr-o coardă. Îmi iau halatul Versace. Pe sub sau un pul la goală. Profeți în cartier ce aveți voi sunt idol falși. Falși și în prezența unor zi sunt copilași. Mari și vorbesc doar când avocați sunt niște lași. Mari și cu măuri și pe ușă au fost și ariși. Și ziua din ghetorul și că zada merg de cruce. Două cuie în palmă și ficatul încă duce. Strada mea e mamă și toți suntem frați de sânge. Strada mea e sigru, iar coliva deloc dulce. Mamă, te rog eu, hai iartă-ne. Tată, te rog eu, hai iartă-ne. Strada, te rog eu, hai iartă-ne. Gata mesajă, Doamne, hai te iartă-ne. Poate merge de data asta, frate. Să sperăm că nu se blochează ca ieri și rămâne așa. Ba da, exact asta se întâmplă. A, bă, nu? Nu, e bine? Haide, toți grămadă, băieți. Să sperăm că nu se blochează ca ieri și... Bă, frate, ce aiurea e să ai cont nou de YouTube, frate, să mor. N-are un gol, faci plinul. Și vreau să rezist în timp, nu-mi poate să fiu primul. Un megabyte, un mega futai. Și 1.000.000 de tone de mălai. Să stea tirați pe undeva într-un... Să stea tirați pe undeva într-un con. E tot ce-și dorești un vagabond. Bă, jocul nu se mai încarcă? Nu mai gata, gata.
Hai că se încarcă jocul, băieți. Hai că se încarcă dacă e. Una vomită, amică, una vomită. Hai că se încarcă dacă e. Una vomită, amică, una vomită. Hai că e frumos afară așa de ieșit pe afară dacă e. Haide, toți grămadă, băieți. Ori. Haide, toți grămadă, băieți. Ori. Haide, toți grămadă, băieți. Ori. E mai greu că e și live-ul și astea, știți ce zic? Se încarcă mai greu totul, băieți. Și mie îmi zboară casa, dracu, nu știu ce se întâmplă. Gata, băieți. Prește-te în pula mea un pic. O să fim family friendly. Să nu mai vorbim urât. Și 1.000.000 de tone de melai să stea de raz pe undeva într-un colț. E tot ce-și dorești un vagabond. Megapai, un megapai. Și 1.000.000 de tone de mălai să stea tirat pe undeva într-un colț. E tot ce-și dorești un vagabond. Hai că mi s-a pus ăla. Treabă pe fit. Ei, i-am dat i-a trecut amigdalita. Dat, se pare că... fuck bro. Back to hub. Because the block 1 was destroyed, you know? Hai că mă duce. Hai că dacă și asta era plină de aia că... Băi, ușor, băi. Mergi bine, te rog. Facem de asta pentru 1v1, frate. Acum. Ei, care-mi bas mă în casă, bă, fută-te, jvanțu. Uite-te la ei, mă-mi bat cu pietre pe tablă, dracu. Pe acoperiș, sunteți nebuni. Ui, că-i suc. Am uitat că ăsta nu-i Minecraft, frate. Și că ăsta nu te lovești dacă pui doar un bloc. Bun.
Dar nu mă lasă, mă, loții. Mamă, ce idee bună am avut. Weapons. Add to chest, add to chest, add to chest, add to chest, and add to chest, add to chest pentru cine vrea, add to chest și add to chest și add to chest. Că poate vrea cineva. Mamă, ce ploaie a început afară, bro. Don't folosiți trapuri, vă rog, când veniți pe aici. Sau chestii, că mie chiar nu-mi plac trapurile. Și dacă o să le folosiți, o să fiți bulangii. Gen, n-am pus, dar poate dacă fac niște setări o să puteți să vă puneți voi și de asta. Vă zic. Ok, hai să facem setări la My Island. All time limit known. After last spawn, go to așa bun. Chestiile astea nu. Max health, full shields, max shields 100. Asta default. Dau chestia aia spot. Fall damage off. Off. Infinite ammo. Glider redeploy. Dau o secundie și ce o să dau chestia aia să poată toată lumea să joace. Menu, back to hub, return to on. Bun. Nu știu unde sunt. Cred că astea sunt. Dacă nu mă înșel. Pitch ar trebui să fie. Asta, speed boost. Unde mă ăla de te spawnezi cu el? Player spawn, equip. Tu. Cred că acum e bine.
Asta că nu trebuie să fie ele în linie. Ce? Fac și niște de-astea bam bam bam. Bun. Pe aici bam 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 bam. Pe aici bam bam. Fac des. Controlele s-o nașpa gen puse. Trebuie să mi le mai schimb și cred că o să le schimb live-ul ăsta și o să le și încerc. Bam. Bravo. Ok, ca să vă mai bateți și voi dacă... Bam. Astea sunt aproape de fapt să le ștergem. Lăsăm 3 să zicem. Că e bine, frate. Stați așa, băieți, să-l sun pe un prieten să văd dacă vine la 1v1 acum. Mamă, dar ce plouă afară, serios acum. Plouă rău de tot afară. Și stați un pic.
Se mișcă destul de bine când construiesc, deci ăsta e un plus, putem să zicem. Ok, băieți. What, bro. Oh fuck. Oh fuck. Start game, bro. Să bugui jocul, frate. E numărul 1 jocul ăsta, frate, când se buguiește. Să mor. Așteptai momentul potrivit? Iată-l! Mid-Season Sale este aici cu reduceri de neratat. E o treabă de Haide! 225-200, știi? Ei, Un megapai, un mega și 1.000.000 de tone de mălaia. ia, 2, 5, 200. Un megapai, un mega milion de tone de mălaia. Să stea tirați pe undeva într-un col. E tot ce-și dorești un vagabond. Un megapai, un mega și 1.000.000 de tone de mălai. Să stea tirați pe undeva într-un con. E tot ce-și dorește un vagabond, yeah. Doamne, vreau câteva lucruri simple de la viață. Cea mai gravă zdreanță, cea mai gravă verdeață. Niște nave în picioare că alerg în continuu. Și cașcaval infinit să-mi duc la capăt filmul. Mai vreau să știu pe broșii la locul lor, liniștiți pe treaba lor și cu un viitor. Fiindcă n-au crescut ușor, au crescut fix ca mine. De multe ori știi bine, viețile Nu ne-au strebat filme, ei! Mi-aș dori inspirații să scriu frumos, să fac muzică gravă, să țină cât opt întors. Acum trebuie să redeschidem Fortnite-ul, frate. Infinit ca durerea celor de după fier. Zile bune trebuie să vină, trebuie să sper. Ai mei nu și-au crescut pura delul, vreun fraier pe treabă în continuu, buzunarul gol fac plinul. Și vreau să rezist în timp, nu-mi pasă să fiu primul, no. Un megapai, un mega... Și 1.000.000 de tone de mălai. Să stea tirați pe undeva într-un con. E tot ce-și dorești un vagabond. Un megapai, un mega futai. Și 1.000.000 de tone de mălai. Să stea tirați pe undeva într-un con. E tot ce-și dorești un vagabond, yeah. Nu vreau să fiu vreun superstar venerat. Vreau doar cât timp o fac să rămân relevant. Vreau doar cât timp o fac să fiu adevărat. Și atunci când o să fiu plecat să nu fiu uitat. Ei! Căcat de rând! Și-am dat înainte și când mi-a venit să plâng, yeah. Cum pula mea să crezi că mă opresc curând, când am atâtea de materializat din gând. Aproape de vârf, fluc de mâini și picioare. Am prădători în urmă care vor să mă doboare. Dar eu nu am frici, că așa m-a învățat mama. Trebuie să țin capul sus să nu-mi cadă Coroana. Și când va fi să mă duc dracu într-un final, o să mă țin minte că am fost cel mai real. Și nu hate-ui, fratele, o să te bucuri. Eu în viață am alergat după 3 lucruri, doar un megapai, un mega futai. Și 1.000.000 de tone de mălai. Să
stea tirați pe undeva într-un cont. E tot ce-și dorești un vagabond. Un megapai, un mega futai și 1.000.000 de tone de mălai. Să stea tirați pe undeva într-un cont. E tot ce-și dorești un vagabond, yeah. Yeah. Score. Zia din ghetou și că zoda merge de cruce. Două cu în palmă și ficatul încă duce. Strada ne e mamă și toți suntem frate sânge. Strada ne e sigru, iar coliva deloc dulce. Mamă te rog eu, hai iartă-ne. Tată te rog eu, hai iartă-ne. Strada te rog eu, hai iartă-ne. Gata mesajă, Doamne, hai te iartă-ne. Zia din ghetou și că zoda merge de cruce. Două cu în palmă și ficatul încă duce. Strada ne e mamă și toți suntem frate sânge. Strada ne e sigru, iar coliva deloc dulce. Mamă te rog eu, hai iartă-ne. Tată te rog eu, hai iartă-ne. Strada te rog eu, hai iartă-ne. Gata mesajă, Doamne, hai te iartă-ne. Să-mi place pizza să zici că mi-e dor de casă. Hai las. Parcare cu o jars. Îmi dau drumul pe o gălă de gras. Ei! Cerat de plasă, arsă ganja în fața unui ghid de gardă frica nu ne sensibilizează. Copil de bani gata, nici foc nu mă estimează. Trapul joacă, m-am venit cu jucării de acasă. Trapul în fesinea, eu am pus fața de masă. Treabă pofita, ei, i-am dat o muie de ea trecut amigdalita. Domine Patrick din Apocalipsa. Spiritul Santos mă întorc în cinza. Tată, se pare că sufăr de atacuri de panică. Mi s-au dus pe mani toți banii, bă. Mi s-au dus pe nară toți anii, bă. Ei, pe zia din ghetou și că zoda merge de cruce. Două cu în palmă și ficatul încă duce. Strada ne e mamă și toți suntem frate sânge. Strada ne e sigru, iar coliva deloc dulce. Mamă te rog eu, hai iartă-ne. Tată te rog eu, hai iartă-ne. Strada te rog eu, hai iartă-ne. Gata mesajă, Doamne, hai te iartă-ne. Doamne, iartă-mi frații, n-au făcut nimic. Gabore de credere că nu zic nimic. Șerpii m-au mușcat de nu mai simt nimic. Prea mult flagă și feră și au lindit. James Woods dă sânge pe nare. Țara e în stare precară. Jamie toarnă-i cu benzină. Acum hai las-o să ardă. Jamie aruncă-mi o boabă. Merg să rupi într-o coardă. Îmi iau halatul Versace. Pe sub sau un pula goală. Profeți în cartier, ce aveți voi sunt idol falși. Falși în prezența unor zi sunt copilași. Marși vorbesc doar prin avocat, sunt niște lași. Marși cum au ieșit pe ușă, au fost și arși. Pe zia din ghetou și că zoda merge de cruce. Două cu în palmă și ficatul încă duce. Strada ne e mamă și toți suntem frate sânge. Strada ne e sigru, iar coliva deloc dulce. Mamă te rog eu, hai iartă-ne. Tată te rog eu, hai iartă-ne. Strada te rog eu, hai iartă-ne. Gata mesajă, Doamne, hai te iartă-ne. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Droguri pis de bono, trap și flow-uri ștou nou. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Combinații somn nou, bag un val în zbor low. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Droguri pis de bono, trap și flow-uri ștou nou. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Combinații somn nou, bag un val în zbor low. Gândul după cash, după drog, nu mă spar, sunt robot, nu mă ars, sunt un lor. De plac, te omor, trapul-i locul meu de joacă, hai dispar, bro. Înțep la fiecare vers, zici că mănânc țipar, bro. Stai jos, knockout, niciodată sold out. Brigadă ei tot n-au și cultură tot dau. Tot pe tavă dau din suflet de zici că sunt bucătar, bro. Că oricum iau tot dublu de zici că-s cămătar, bro. Șarpe, hai du-te departe, nu ai pic de fapte, nu-s adevărate. Pun vodcă cu lapte, pentru că prioare, ca să se adape, că sunt frânte toate.
Ei, am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Droguri pis de bon, no. Trap și flow-uri stone, no. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Combinații somn, no. Bag un val în zbor low. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Droguri pis de bon, no. Trap și flow-uri stone, no. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Combinații somn, no. Bag un val în zbor low. Mamă, iartă-mă, te rog. Am zis că ești, m-am întors. Încă un tun și o să mă scot. O să scap curat, mă spăl. Demonii vorbesc mereu. Lumea luat-o razna rău. Fac ria, blastești mereu. Doar să știu că pot să dorm. Fuc când aud Nino, Nino. Și când nu am nicio vină. PTSD, lună plină. Dorm cu o armă lângă mine. Fuc când aud Nino, Nino. Dorm cu arma lângă mine. Paranoia e de vină. Dorm cu arma lângă mine, hey. Dorm cu arma lângă mine, hey. Tu dormi cu măta lângă tine. Dorm cu arma lângă mine, hey. Tu dormi cu măta lângă tine. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Droguri pis de bon, no. Trap și flow-uri stone, no. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Combinații somn, no. Bag un val în zbor low. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Droguri pis de bon, no. Trap și flow-uri stone, no. Am plecat din stradă și la ea mă întorc din nou, bro. Combinații somn, no. Bag un val în zbor low. Da, mă, da, nu Bibi. De când nu te-ai mai jucat Fortnite, bro? De când nu te-ai mai jucat Fortnite? De o lună și ceva, cam așa. Nu, că am 2 săptămâni. Că 2 luni și ceva, cam așa, 2 luni și ceva. Nu, am 2 săptămâni. Am 2 săptămini. Stai așa, că Ia, ce skinuri ai? stai așa. Bam. Ăsta... Stai, tu le vezi acum? Nu, nu le văd, nu le văd. Păi intră pe stream, gen. Ia, hai, dă pe skinuri, ia. Ăsta, da. Și mai care? Nice. Am și Battle Pass-ul și ăsta și ăsta și... Sunt frumoase skin-urile astea. Parcă m-aș juca un pic cu Laguna. Mai și Marshmallow. Joacă cu Marshmallow. Joacă cu Marshmallow, mare. Stai așa că skin-ul ăsta e foarte mare și mi se încarcă foarte greu skin-ul. Hai că mi se încarcă greu, dacă nu știu, nu mi l-arăta acolo, bro. Și eu crezusem că mi s-a blocat jocul. Ce nebună-s, frate. Să moar. Hai că jocul ăsta. Hai, îl dăm sau? O, dăm? Da, stai așa să intrăm. Tu ce skin-uri ai? Ce? Tu ce skin-uri ai, bro? Am vreo 5, cam așa. Ok. 5 pe astea, că nu am 50. Da, stai așa să intrăm. Stai așa, mă, că mă duc până la baie, revin în 2 minute, cam așa. Ok, ok. Tu ce skin-uri ai, bro? Am vreo 5, cam așa. Da, mă, broșilor, mă. Gata, mă, băiatul.
E 3 ceasul, bă. Deja. Și, Deja. adică, Zic că deja e 3. 3, dar nu te mai lasă sau cum? Ba da, bro, lol. Ah, ok. E vacanță mea. Stai așa să încarce harta, că așa îmi face mie tot timpul. Vino la mine. Și era- De fapt, nu, hai la tine pe hartă, că s-ar putea să, știi? Să te buguiești și tu la mine. Ok, hai că punem chest-uri Sau cu să mă- toți, dacă... Sau să mă buguiez. Da, gen și pui și cu ce vrem noi, știi? Chesturi. Da. Nu te-ai Ce spawnat are, încă? vrei să punem pump normal? Te-ai spawnat? Nu, nu m-a spawnat. Da. Merge greu, bro, gata. Da, și mie merge greu, bro, că-s pe stream, gen. Ce-ai făcut? Stai mă, că am ieșit o leacă să văd ceva. Și treacă, mă, nu mai merge chestia asta. Are ceva, stai acolo, prin imediat. Ok. Gen, stream-ul se vede... știi? Acceptabil. Da. Gen, ca să nu se miște nici în lag. Că dacă aș vrea, l-aș pune 1920 pe 1080 să se vadă perfect și mi se Exact. blochează jocul. Cred că am ăsta pe public, poți să intri dacă... Mm. Stai așa că mi s-o trezit câinele, bro. Mie nici pickaxe-urile nu mi se văd, ești nebun. Înțeles. Și tu nici nu faci stream. Cartof, Eu mai fac și stream. pisic, cartof, Hai că cartofel dacă-i. martofel. Martobel. Hai că îmi arată aia că a intrat și tu. Ok. Vezi că știi că te auzi și tu pe stream acum, nu? Da, mane. Ok. Da, mane. Gata, mă, băiatul, ia uite ce Benedict am. Nu-mi plac alea. Hai. Hai, mă, băiat. Hai, mă, băiatul. Da. Nu vrei să schimbăm harta, zic. Stai, mă, așa, păi asta e harta, dar trebuie să fac o chestie. Să faci curat, nu? Da. Hăți. Hăți. În cantități industriale. Hăți. Femeia ta am de târcoa. Da, ai setările făcute? Da, mane, tot. Să poți să construiesc, gen. Fără falling, infinit ammo și infinit... Infinit demo, toți ce vrei. Și nici nu ții falling, nu? Toate. Uite, infinit asta, falling damage off, drop, nu. Off. Vezi, cum se numește? Stai așa, că mai era o chestie. Să pui aia, să putem să construim, gen. Și să ne au... Gen, nu, că vorbim la telefon. Nu-i neapărat să ne auzim în joc. Da, cum ne putem auzi în joc, să făcut update să ne auzim. Dar să știi. Ok, unde e max health? Starting health, ok. Max shield, 100 shield, ok. Mamă, ce ciudat arată skin-ul ăsta cu... Stai. Poftim? Ce ciudat arată skin-ul meu cu aripi negre. Marshmallow. Foarte bună combinația. Da, dacă n-am aripi albe. Dar arăta mai bine cu aripile albe. Dar, because I don't have... Na, you know? Mane. Gata. Mamă, ce prostă s-am uitat, bă. Era să uit, deci add to chest. Uite, bă, și când sarți să aprinde... Bă, dacă vrei mai târziu, intrăm pe custom-uri la niște băieți. Să joacă custom-uri. Serios? Da, unul, Dark TW0, ceva de genul pe YouTube. Are 3000. Da, asta sau? Da, gen... E pentru toată lumea. Poți să te joci tu și eu și... Ah, Bă, vino să pui chesturi, bro.
deci am pus, fii atent. Am pus pump albastru. Da. Nu jucăm cu pump din ăla că... Am pus SMG sau... Asta e că pune un SMG albastru. Dacă tot așa. Și pune în 4. Te rog. Punem 4? Hai că punem 4. Că nu mă descurc Eu cu am pus scar. nebunia aia. Dar punem 4. A, nu, pune scar, pune scar, pune scar. Pune scar, pune scar, pune scar. Pune scar, pune scar. Silence. Dar îl pun epic. Îl pun epic. Ok, silencer dacă poți. Da, că e mult mai ok. Bine, hai, dacă ție îți place, pun de care îți place ție. Hai. Am pus, ce să mai pun? Nu pune. miniuri sau ceva? Pune miniuri, dar nu pune trepuri. Te rog. Ca m-a jucat cu un băiat care își punea numai lui trepuri în chest și gen el îmi punea trepuri și eu nu făceam nimic, eu nu puteam să fac nimic. Bine că îl băteam gen, dar na. Te-o prins în trep. Da. Sau mai mult pe trepuri, da. Să vezi ce făcea omul, îi zic la om, nu mă omoră, te rog frumos, că gen au venit ai mei acasă și trebuie să mă duc până la bucătărie. Omul mi-a pus trepuri, o văzut unde mă spawnez și mă spawnam în același loc, știi, și gen omul îmi lăsa trepuri acolo. Ia un chest. Dar nu pot, dai start game. Dai acolo la my island și dai start game. My island, permission. Uite de asta, ți-am zis. Ia, acum poți deschizi chestul, pare eu? Da, Ți-am pot. zis. Ai infinit gloanțe? Am doar două chestii, bro. Mane, ai infinit? Nu. Astea. Nu. Nu? Uite, deci stai așa ca să mă duc cu My Island. Așa. Game. Unde-i? Pune și tu două miniuri, dacă... Hai că, da. Game setting. Dar cum? Unde sunt miniurile, bro? Uite, ai doar un mini. Man. Ia, nu mai ca să fac chestii. Tot zero, gen... Bă, dar vreau Black Knight, bă, și Floss. Gata, hai. Lor. Gata, lasă chesturile. Și acum pune și tu infinit temă. Stai, uite, vezi că deschide la ca să mai luăm așa, gata, avem miniuri. Infinit temă. Unde infinit? Mo. Și mai ai ceva cu infinit. Nu prima chestie. Gata, merge. Yeah! Hai să-i dăm start. Dă-i acolo la My Island și dă-i start. Dar știu, mane, știu. Haide, toți grămadă, frate. Hai, frate. Mamă, ce e aici? Lasă că nu-i nimic. Lasă că n-ajungem noi până acolo. Să știi. Scar, miniuri, un din ăsta și un pump. A, dar stai că-ți dăm miniuri infinite, gen. Dă și tu două miniuri. Hai. Eu am, ok, hai vină încoace. Haide, bro. Nu ne dăm jos. O, mane, n-ai treabă. Bă, mane, știi ce am uitat să fac? A, Să-mi pun și el, bă, de fapt să ne punem. Mamă, dar prost îți. fuck this. Hai, jucăm meciul ăsta și gata. Ah, shit game. Bro. Mamă, mi-a ieșit. Ce ți-a ieșit, bro? Că nu ți-a ieșit. Hai, că nici nu joca la scrim-uri adevărat. Uite. Fuck. What the fuck? Unde urci, băi? Unde urci, băi?
Hai că nu mai putem să construim, zic. Ce prost ești. Doamne, a căzut prost. Mamă, dar prost, chiar că-s prost, am uitat să-mi dau miniuri. Gădea de aici. Da, nu-i nimic. Mamă, bă, băiatul. Băi, nu mai pot, băi, băi, nu mai pot. Că nu putem să construim mai mult de atâta. Ok. Ok. De ce îți dropează armele? Ce-ai făcut, bro? Îți dropează armele. Să mor tu. Da. În fine, ia-ți arme noi. Da, așa. Credeam că-ți prind un hit, așa. Dacă-ți prind, să știi că-i dau, gen, you know, Bagă minim, ți-ai băgat? am. Gata, stai să fac... Nu să mai distrug, ba da. Nu, stai așa, un minut. Fac câteva secunde. Ok, facem așa, se vede mai bine. M-am spart. 3, 2, mamă, bravo, frate. Hai că nici n-am căzut. Hai să o dăm dacă-i, hai să o dăm dacă-i. Hai să o dăm, Ani. Hai de pula mea. Mie îmi zici. Uite-mă. Păi nu te mai văd, mă, frate. Îs mica, îs așa de mic. Încă nu mă mai vezi. Ce-ai făcut, bro? Bă, dă timp nelimitat, bă. Gen, ai acolo time limit sau ceva și dă-i, gen, dă-i known. La chestia aia, băi, să mor, uite ce-ai făcut acum. Am rămas cu construcțiile făcute în sus. Ei, lasă. Dă-i, man, chestia aia cu timpul. Ia-ți miniuri tot ce ai nevoie. Și după aia îi pui și ăla cu timpul și gen, după aia faci și aia, gen, cu... Mai shield-ul. jucăm mici așa două, câte mai avem. Da, Hai așa, încoa. imediat. Stai să... Păi dă-ți miniuri. Ai miniuri? Da, mi-am dat 2. Ok, hai. Hai, 3, 2, 1, start. Dai și mai cât așa cu tu acasă, bă. Nu, e doar mama. Mamă, ce șmecherii puteai să-mi faci. Mamă, ce-am făcut. E acolo. Ma, ce hit era ăla. Unde ești? Că nu te mai văd. Dar eu nici nu-mi țin căștile pe urechi. Păi nici eu vreau. Vai, și n-am pus pe piramidă. Fii atent aici. Da? Fii atent. Fii atent aici, a?
Eu o să tem, frățiorul. Bă, tu îți dai seama că mie mi se mișcă jocul când filmez sau când fac stream cu OBS mai bine decât când filmam cu Bandicam? Doamne ajută. Hai că mai putem să... Ah, fuck! Ce-ai vorbit? Mamă, dar nu mai puteam să construiesc, bro, și vreau să construiesc acolo. Căcat. Sparge și toalea, te rog, și să-mi iau și eu arme noi. Ok, acum. Hai să vedem cât mai avem timp să mai jucăm. Dacă nu se termină asta. Mai avem 2 minute. Hai că acum. 2 minute? Da. Hai că... Hai, 2 mă, minute mă. și 15. 3, 2, 1, hai! Hai, tată. Doamne, cum m-am prins ca prost aici. Bro, what? Bro, eu nu mi-am dat miniuri, le-am uitat. Hai. Așa am făcut și eu prima oară. Ma. Doamne. Tu vrei să vii la mine pe construcție, nu? Să-mi dai hit. Deja vin. Da, și la fel. Fraier. Dacă nu punem piramida asta, mi și o schemă. Mamă, ce schemă mie și a mie dacă nu te vedeam mai dinainte. What? Bro, mi-ai rupt capul. Ți-am rău cap. Mamă, ce era să ți-o dau, bro, dacă îți dădeam în cap un shotgun. Ah, 34 de secunde. Păi, hai să fac o chestie. Endgame. Island. Vezi că am dat aici ca să facem asta, știi? Mai vin aici jos. Le fac eu repede. Deci ce trebuia să pun, că am uitat. Deci full Să... shield. Da, și pui timpul jocului, îl pui pe gen nelimitat. Ok, deci... Nelimitat viteză și așa 4G, bam bam. Stai, Găsesc. scuze, asta era o reclamă de Așa, publicitară. deci, full shield, starting shield, full shield, gata, deci, ce are mă de nu merge? Stai așa o leacă, ce? Cred că stai așa o leacă. M-a spart. Max shield, 100 shield. Time limit. Known. Gata, deci avem timp. Gata, hai. Bă, da, jucăm. Gata. În sfârșit, bro. GG. Hai, că acum e acum, mă înțelegi? Înțeleg, bro. Bro. Înțelegi tu? Hai. Chiar mă plictiseam mă plictisea așa, un pic. Să-mi pun căștile. Hai, 3, 2, 1, hai bă, băiatul, mărlănoiu, stai așa. Hai, că mă duc eu aici, hai, vină încoace. Îmi zici când ești gata. Știi ce? Nu, stai, gata. 3, 2, 1. Coi, ce-am făcut?
Da, băi, da, Ai zis că tu... nu-ți place. What? Bro, what? Mie mi-a arătat acolo că ți-am dat în cap, bro. Da, ce ai dat la unul în cap și am dat 38. Da, și... Da, n-am trepat acolo. Și eu am dat cu pumpul ăla legendar și am dat numai 8 damage. Mamă. E clar. Update-urile astea cam strică jocul. Păi n-ai văzut că de la ultima update merge numai în lag jocul? Mult mai în lag. Merge mult mai în lag. Nu că mai în lag. Hai, îmi zici, ești gata? Hai. Stai. Hai. Îmi zici când ești gata. Hai, dai. Băi. Mama, spar. It's just a prank, bro. It's just a prank. Coați, aș da. Nu te urci acolo. Da. Oh. Ce? Hai, că nici nu ți-am luat asta. Oh, bra. Don't be toxic, că nu e ok. Eu nu știu pentru ce mai avem miniuri, știi, dacă deja avem shield, adică... Da, acum uite acum, gen, dacă m-ai împrins multe hituri așa, sunt nevoit să-mi dau un mini sau... Mamă, ce shield, ce backpack ai, bro. Bro. Să-i de la sezonul 2. De la tier 1 sau 2, cam așa. Tu știi că nu mi-ai dat aproape niciun hit? Da, am văzut. Era să-mi dai un hit. Unde ai văzut? A? Unde ai văzut? N-ai unde am văzut. Stream Sniper! Stream Sniper! Măr la noi urât. Câte kill-uri ai? 2. Ok, hai. Tu? Eu am 1. 3, 2, 1, start. Bă, ai înapoi, chiar faci căcaturi din astea. De care? Mie nu mai spart cea. Ba da. Stai mă, că nu se sparg alea de sus. Gata. Hai. Nu se sparg. Bă, stai așa. Mai dă puțin în el așa. Uite, dă în alea de sus mai mult așa. Gata, merge. Gata, hai să se sparg. Hai. Alea lasă-le că nu se spargeau. Da, hai. 3, 2, 1, start. Tu ce rezoluție joci? A? Tu ce rezoluție joci, bro? Eu? Nu, vorbeam cu mama, dar știi, gen, în altă cameră și... Da. Ok. De-aia am zis, bro. Zic cu ce rezoluție joci, 16 pe 9 sau 4 pe 3? 16 pe 9. De ce? Că nu mai merge 4 pe 3 eu. Și eu de ce am pe stream 4 pe 3, bro? Ai 4 pe 3, dar fovul ai foarte mare și nu-ți mai merge. Dar mie mi-arată bine, gen, eu m-am obișnuit deja. Da.
Pune banii pe masă. După să vină și fit. Băi, băiatului, băi. Gata, stai, gata. Hai că mergem. Ale. Hai, bro. 3, 2, 1, start. Ai venit la mine să verifici, a? Coclit. Ce? Dacă nu ți-am pus de aia iarăși, nu? Să știi. Coai. Ma. N-ai mă cum să dai cu el. Mai mult așa pentru stream, că nu m-aș fi jucat așa tryhard. Sau așa bine înainte. Hai, bro. Hai băiatul. Hai băiatul. Bă! Mamă, ce hit m-a prins în cap, nebunul. Hai, astea nu se pun, practic mi-a arătat și mie cât am omorât. Acum. Mamă, dacă nu te vede. Ce? Pe la tine. Pe stream? De-aia. Se vede bine rău. Hai că bine rău dacă-i. Da, mă. Da, mă, dacă ți hai. Mâine s-ar putea să mă duc la Voodoo și ar fi numărul 1. Hai. 3, 2, 1, start! Acum măr la noi o să uită pe stream, vede unde sunt. N-ai mă treabă. Nu, Păi n-am cum mane. ba da. Ba nu. În lumea trebuie să fiu atent în două părți. Nu e ok. Că parcă era vorba să nu ne dăm în jos. Da, ajung. Da, oricum, stai așa. Ia. Ia de aici, mățatul. What, bro? Am luat shotgun-ul în mână și tu deja l-aveai în mână. Cum căcat? Cum căcat? Ție ți se schimbă armele că mi se schimbă și mie? Ce dracu? Băiatul. Băiatul. Hai, distruge astea, băi. Hai. Stai, că nu s-o distrug, că ai fost înainte, stai așa ca să se distrugă. Gata. Hai. Hai, mățatul. 3, 2, 1, start. What? Ce? Mamă. Transpiri?
Hai că nu bă. Hai, mă. Unde ești? Unde ai fost? Unde? Unde ai fost, unde, bunule? Sus, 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 sus. Da, mă. Hai că am înțeles. Bă, de ce mă dai mă jos? Ești un baby, bă. Schemă, mărlane. Pe care l-am văzut. Mamă, stai așa. Stai așa, urutanie. Ce? Eu nu mai joc cu tine dacă spargi. Ce să nu mai faci, ce? Dacă spargi, nu mai joc cu tine. De ce? Păi spargi. Gata, nu mai sparg, promit. Promit, suntem prieteni. Oare să-mi pun și web? Stai așa. Mă gândesc. Hai să-mi pun și web-ul. Stai așa, o secundă. Aici să mă poziționez mai bine. Poziționează-te. Poziționează-te, bro. Da, stai așa, nu-i da star. Păi nu-i dau, că îmi pun și eu web-ul. Aici. Bune, mă, nebun. Văleleu, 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 văleleu. Ah. Bro, mi se vede nasol web-ul, știi de ce? Că am lumină super multă în cameră, de-aia. Știi că acum eu nu mai am două monitoare, bro? Serios? Mhm. Dacă ai unul? 1, da. 3. 1, bro. 1. Stai așa să văd cum mi se mișcă pe joc web-ul. Stai așa. Nu ne batem acum. Ok. Mie jocul nu mi se blochează, dar să nu se blocheze web-ul sau ceva. Stai că îmi distrug și eu astea. Nu știu, uite-te și tu, uite-te și tu să vezi cum se vede. Gen web-ul știu că se vede nasol când când construiesc. Hai, dă-i cu startul. Stai așa, bro. Uite-te, bro, să vezi cum mi se vede. Da, mă, se vede bine, hai. Stai așa. Trei, 2, 1, start. Eu îl las cu web, bro. Nu știu, când Milene să-l mai scot. Nu de alta, dar Milene să-l mai scot acum. Băi, dar de ce sparg unul? Because, nu știu. Dar și tu ai fi făcut-o. Zi sincer acum. Ca să-mi dai hit și tu ai fi făcut-o. N-am făcut-o. Stai că nu mai ajungeam să pun nimica și de asta am spart acolo. Mamă, sunt un prost de te-am văzut. Nici nu știu
Salut, băiatul. Bai, cum era ăla? Ce constructor ești, Bob de constructor. Hai că... Trebuie să învăț să pun piramida, băi, Bob. Ce să faci? Să-mi pun piramida. Și eu trebuie să învăț, dar... Până atunci mai este. Da. Editează-te. Păi nu se editează, deci nu se editează. Bă, te-am închis acolo și tot a ieșit, nu știu cum, dar a ieșit prin construcție. Am ieșit, da? Ce vorbești, mă? Am înțeles, nu știam că n-ai platforma sub picioare, bro. Zic și eu. Stai, o secundă că am ieșit din joc. Gata. Nu. Hai acum să-i dăm. Că ieșisem din joc, nu știu de ce. Aoleu, iar am ajuns sus, iar mă bat. Ia ce fac acum? Fac așa. Mă duc așa, dau un edit, sparg ăsta, cum mă piși pe el, că nu-mi place. Nu-mi place mie scara. Ah, fuck, nu m-am gândit și la aia. Câte kill-uri ai? Am 4. Câte? 4. 6. Joc prost rău. Chiar nu mă gândisem la chestia aia. Să mor. Prost rău. Foarte prost. Ce? Joc prost rău azi. Vedem mâine. Da, te văd și eu. Că te joci prost, da. Așa, stai că sparg eu astea, gata. Credeam chiar s-a blocat. Mai poți să-i dai dacă vrei. 3, 2, 1, start! Ok. Facem din astea. Ne uităm unde e Andrei. Andrei ne sparge. Nu mai pot, că mor aici. Mâine vii pe la Voodoo? Mâine dacă vrei că mă duc azi. Când azi? Full night? De ce? De ce nu? Păi de ce da? Că-ți pierzi noaptea, bro. Aia e chiar noaptea. Ia și dormi, dracu. Da, bro? Da, bro? Și mie unul. Iar mai lăsat fără. Își bea shield-ul, bău. Ei, beau și... Da, nu, băiatul, n-ai cum să dai. Ce? What? Stai. Nu ți-am mai dat un hit cumva de... ai băut shield? Zi acum, serios. Da, am băut 2 minute. Ok. Că nu știam de ce n-ai murit. Că știam că ți-am dat hit cu scarul. Păi mi-ai dat, asta e ideea. Cred că am aici armele tot. Da, hai că eu am armele de aici de sus, le-am luat. Eu am IQ 2000 plus. Ți-am spart aia să nu mai iei tu armele, de tot le-ai luat. Glumezi, mă, că am spart-o așa. Știi? Te prins? Da. Aia, vei. Am uitat cum mă văd, oameni. Hai, 3, 2, 1, start! Să nu mai vorbim despre asta. Mi-am lăsat web-ul deschis, bro. Ce-am făcut?
Doamne, mi-ai luat high ground-ul. Asta ai făcut. Ce-am făcut? Mi-ai luat... Nu poate tu? Ai luat. Mamă, bă, ce-ai gândit-o pe aia? Pe care? Ai pus piramidă, dar am vrut să pun eu, știi? Mhm. Ai pus-o tu înaintea ta. Bravo. Uite, și asta ai gândit-o bine. Nici nu le gândesc, bro. Ote. Ote. Ote, compănica. Tu de pe ce pui piramida? De pe X. Tu? Eu nu pun. Asta e ideea, că nu pun. N-o pui? Nu pun. Nu să învăț. Mor. Ah, bitch. Bitches are dank. Ha. Fraier. Dă-ți respawn, dă-ți respawn. Nu mai dau nici. De fapt, joacă așa, că gen și eu am 25 shield. Cum dracu ai 25 shield? Acum îmi pun 50. Hai. Da, e clar. Hai, bro. 3, 2, 1, start. Bă, dar de ce e spart? Da, știam că o să piși la mine. De asta am spart. Că dacă nu picai la mine, nu spărgeam. Uite, și acum... Ah, nu, serios. Acum nu știam că o să piși jos. Da, bine că și tu poți să-mi spargi mie dacă vrei. Știai că o să fac asta, nu? Zorin, da. Așa, cum stau? Așa. O dată așa. O dată așa. O dată așa. O dată așa. Editez. O dată așa. Îmi prinde hit Andrei. Știam că e ceva în regulă, că de asta nu mi se pune aia, știi? Ce? De-aia nu mi se pune aia. What? Ce? Mai zi o dată, că eu aveam căștile. De-aia nu mi se punea căcatul ăla, că era maxim. Ah, Puteam să pun. am înțeles.
Așa mi s-a întâmplat și mie, stai chill. Câte mai jucăm? Jucăm până la 10 sau ca să știu și eu. Hai să jucăm până la 4 fix. Până la 4 mâncați, ia și gura, dar hai să jucăm până la 4. Acum ce să comentezi și tu, a? Hai. Rock, paper, scissors, hai. Să mănânc salata Caesar, Caesar. 3, 2, 1, start! N-ai cum, frate, n-ai cum. N-ai cum, băi! Acolo puteai să ridezi și să-mi prinzi un hit 110. Da? Da. Să știi că... Na, e bine. Acum după tu editai înapoi, uite. Ți-am prins acum un hit de 110. 120. 120, ca să fie totul bine. Acum dat așa. Una. Două. Oh. Chili! Pussy chili! Hai, bro. Hai că vin, bine. Bun. Aoleu. Da, uite schemă, gen să nu ți-o mai iei de la adversar, gen când e în box. Să nu-ți mai editeze. Te pui pe scară data și te pui puțin mai sus ca să n-aibă unde să-ți dea hit. Ma, Logică, nu? nu prea dai. Hai, bro. Stai așa, gata. Ok. Gata, asta mi-o las. Stai așa. Stai așa ca în picioare, nu știu ce. Ce vorbești, mă? Amar, mei. 3, 2, 1, hai! Trei, doi, unu, hai! Mamă, ce cărămidă a pus pe aici, băiatul. Nu cărămidă, piramidă. Ce cărămidă a pus pe aici, băiatul! Hai mă, pun, hai pun. Ho, băi, făt frumos! Ma, Bitte, ce dank! poate mă. Salut! Hai, salut, high ground. Bă, Chiar că hai, salut, high ground! Bravo, bro! Chiar că hai, salut, high ground! faci? Ce? Ce faci? Nu știu, e reflex, că așa le fac și la oamenii cu care mă bat. Nu mai joci? Ba da. Ia și tu arme. Ia-ți arme. Veneai la luptă fără arme, ești nebun? Da, mă. Mâine. Mâine dimineață, dacă e...
Ce? Deci mai folosesc că nu. Așa. Hai, Da. măr la noi. Stai ca să nu-i care. Hai, dă-i. Și dă-i și tu. Da. Hai că mă piși pe mine. 3, 2, 1, haide. Toți grămadă. E văd că și... Ok. 90, frate. Ți-am zis că nici nu mai folosesc. Aia! Oh, Robert, oh, ușor, ușor, mă cunta. În țară! Oh, Robert, de la... Am 25-16, ce vreau să fac? Eu te ajung la 2 și am 72. Dă-ți miniuri. Dacă tot. Nu mai am miniuri. Că am zis că... Că am zis că nu le folosesc. De ce, mă? De șmecher. Bă! Scuze, frate. Da, să știi că așa... Așa le fac și la oamenii din meciuri. Da, mă, te înțeleg. Da. Ești normal. Ci că ești normal, te înțeleg. Te înțeleg, bro. Te înțeleg, bro, deci eu fac la fel. What? Stai, cât ți-am dat? Cât ți-am dat? Cât ți-am dat? Deci mi-ai dat, cred că 50 sau 60. Hai că mă duc la baie. Revin. Ok. Te-ai mai dus odată și la început, dar na. Ta. Gata, am venit. Bem și 7 zile bem. Și o lună dacă vrem. Manele pe sistem. Băi! Hai, bă, să ne batem. Hai să ne batem, boule. Aici. Haide. 3, 2, 1. Aha. Doamne, ce era să mă dea omul. Ce era să te dea, dar pe mine m-am dat singur. Ua! Oh my fucking god! Ce a fost aia? Pussy! Eu îmi vreau armele. Bă, dar am zis că nu mai joc cu areu, mamă, ce prost. Păi și de ce ai jucat? A, atunci ai kill-ul meu acum. Dar n-am jucat. Ba, ai jucat? Câte kill-uri? Tărâm. Hai să spargem astea puțin. Stai să-mi iau și o arme. Deci mi-am ăsta și... Și o lună dacă vrem. Manele pe sistem. Sparge și tu aia. Mersi. A, vrei așa? Vrei să jucăm așa? Nu, așa. A, ok. Hai așa. Hai, pune aici. Dacă nu. A, Stai. hai. Nu așa, băi, măr la noi. 3, 2, 1, are. Toți grămadă. Ai pierdut high ground-ul sau mi se pare mie? Nu prea mai vedeam nimica, eram după un stâlp cu mai mulți stâlpi.
Și cu o canistră de apă și cu chestii și... Na, nu mai vreau. Și ăla că de low ground dacă e, știi? Da, frate, da. Ce credeam că editezi și tu aici. Nu, bro, am vrut să sar pe capul tău. Fanii că am spart aia, m-am pișat pe mine. M-am pișat și acum. Ce vorbești, avea? Cât shield dai, omule? Eu? Da, că ți-am spart tot shield-ul și tu încă ai shield. Asta e ideea că nu prea mai am shield. Nu prea mai are. Dar el tot are, gen. Eu m-am lăsat așa la panică, dar nu mai am. Acum am, dar asta e partea nouă, da? Da? Nu. Bine. Da, vorbim noi. Când la școală? La școală și acasă. Iar ai high ground, du-te dracu. Bă, dar de ce ești bă, nu, Dar tu de ce ești? Adică tu mă întrebi pe mine, dar tu de ce ești? Eu sunt frate sau acum, adică... Nu mai putem să... Uaa, ce hit trebuia să-ți prind acolo, bro. Bumți. Ia vezi, poate îți mai iese odată hitul. Ce? Unde căcat ai fost, omule? Ce? Unde căcat erai, omule? Eram sus. Înțeles. Pe mine m-au spawnat aici, în construcție. Da, și mine la fel. Și pe mine la fel. Mă, Da, la fel, la fel. hai. Stai că sparg eu o față de aici. M-a sunat Fernando acum, nu știu ce căcat vrea, dar știu că vrea. Ia să... hai. Alo, da? Ce? Tu mergi mâine la pregătire Nu. și gen aia nu vrea sau... Nu, bro! Mama a zis că nu mai merg. Ce-i? Că-i vacanță, bro. De ce să mai merg la pregătire în vacanță? Mai să pe acasă? Nu, nu e acum acasă. O zis dimineață că dacă mai... Nu știu dacă mai merg gen săptămâna asta. Și nici cealaltă. Deci o dimineață. Acum nu știu. S-ar putea să nu. Bine, da. Hai, pa. O, ce nesimțit, frate, mă la noi urât. Ce? Eu vorbeam singur. Da? Pe mine m-a sunat Fernandiț. Joacă și el? Nu joacă, că n-are calculator băiatul. Cum n-are? Ba are, dar gen nu-i se mișcă bine. Sparge și astea, te rog. Da, mă. Fac tot. Gata, hai. Dacă mai merg la pregătire mâine.
Da. Și am zis că nu știu. Că mama ziceam dimineața că gen nu știu dacă mai merg. Bro, low ground. Low. Hai aici să faci. Mamă ce frumos e să-ți dau laser, bro. Hai că laser. Hai că don't laser dacă-i. U, 16 HP, uite-te pe stream. Să mor tu. 16 HP și 50 shield. Ma. Hacker. Ești hacker? Dar se blochează live-ul, nu știu de ce. 2 secundițe, că nu știu ce am făcut și se blochează acum. Unde ești, mă? Taci mă, un pic. Da, unde ești? Undeva sus, stai așa. Hai că te dau eu jos acum. Ia să vezi cum vii. 5, 4, 3, 2, 1. Ia vină mă să arăt ceva. Vină mă să arăt ceva. Vină mă aici. Băi, Andrei. Don't be ofticat, man. Ce mă? Vorbeam cu mine singur, gen, să nu fiu ofticat, că, știi, eu I don't have de la. Am doar Sparkle. Dacă aveam și Black Knight. 3, 2, 1, hare! Acum o să vrei, acum o să faci tot posibil să mă omori, nu? Că știi că am 16 HP. Să mor tu. Dar ți-am mai zis odată, bro. Mamă. Mama, fă-mi ceva de mâncare, te rog. Ți-am făcut eu. Un laser Până la, arme. un laser la pachet. Hai că, bravo, frate. Inteligență. Nu o dai. Nu dai cu tine, adevărat. Adevărat. Nu, mă, că tu ai zis asta numai pentru... Yeah. Tu ai zis asta numai ca să nu te mai bați, sigur. Da, nu. Că eu te băteam, știi că te băteam doar. Eu sunt periculos. Ți-am mai zis eu ție. Denis, tu ești Denis pericol public. Eu te știu pe tine, te-am văzut la televizor, frate. Dai și mie un autograf? Da, uite, acum îți dau. Nu te... A, Doamne. Dai și mie un autograf, frate, te rog, frumos. Nu știu, am ceva de mâncare. Ai văzut schema, dar de-aia fii atent aici. Am înțeles, uite-te pe live. Mie mi-a arătat că ți-am dat hit și nu ți-am dat niciun hit. Fortnite, cel mai șmecher joc, să mor. Hai, dă-o cu Fortnite. A, nu, cum să dai Fortnite. Păi atunci dai miniuri acolo și nu vă nimic. Ce hit ți-am dat, hare! Toți grămadă. Toți grămadă, a? Da. Ce-ai făcut, bro? A? Nu mai aveam gloanțe! Nu mai am gloanțe! Dar nici eu, dai câte mai am. Am unul. Și eu. Dai, mă.
Ți-am mai zis soție. Da, frate. Zic că e mai mulți, ți-am mai zis soție. Zici că ești Jaxi la față, frate. Mamă, vă fii atent că de acum îți fac și eu atâta zic. Bine. Vai, deci dacă spărgeai aia. Mamă, ce lag. Hai că lag. Nu, serios, nu știu, la mine se vede în lag. 15 frame-uri, bro. Gen, chiar se vede super în lag. Păi închide stream-ul. Na, Închide, nu și așa nu intră nimeni. mai stau aici Asta singur. vrei. Ce? Ce să fac? Ce? Ce să vreau? Vrei să intre în lume, nu? Că așa e, după ce postezi un videoclip sau un live ceva, după intră, știi, și Da, asta vreau. așa e. Hai să continuăm de aici, frate. Să ne batem. Ce? Hai să ne batem de aici. Hai. Tu ai arme? Câtă viață ai, da? Am 100. A, da, stai că am uitat că nu ți-am dat niciun hit, că tu ești zeu pe joc. Păi tu știi Da, cât de greu ne făceam jocul dacă în momentul ăsta ne puneam gen de-ăsta medkit? Ai de capul meu. Gata, eu deja am terminat. Hai că am terminat așa. Că hai că ai terminat așa, dacă e. Nu cred, bro, mi se blochează jocul, bro. Ma! Ce? Nu ți-am dat hit, nu? Nu. Ce faci, man? Genul ăsta. Eu? Vrei cu mine? Nu, vorbeam singur. Bine. Mamă, dar tu spargi mereu. Dacă sparg și eu mereu. Hai, te pup. Hai și eu pe tine. Hai să continuăm de aici, bro. Dar n-am arme. Vii la mine, știi. Gen, să ia-ți armele și gen îmi zici când ți-ai luat armele și vin să ne batem. Bă, dar tu câte miniuri ți-ai luat? Mai lasă dracu miniuri. Miniurii. Stai-mă un pic. Eu am stream-ul făcut de 2 ore. De 2 ore mă joc. Mai lași tu dracu miniurile. Mai lasă miniurii. What? What, bro? Ai vreo nelămurire? Nelămurire? Ai vreo nelămurire? Țin-tu bine dacă ai vreo nelămurire. Că să pot să o rezolv cumva. Hai mă, unde ești? Mă vede omul pe hartă și el îmi zice unde sunt. Hai că te văd. Uite, gata. Ba da, chiar mă vezi pe hartă, eu cel puțin îți văd o chestie aici. Bro, what? Stai așa, că eu nu mai vedeam nimic aici de... Cum mi-ai dat hit cu shotgun-ul de la distanța aia, ești prost? Ți-am dat 4. Mi-nțogi? Mi-ai dat hit cu shotgun-ul? Mi-nțogi? Da, și apoi cu arău. Da, da! Mi-nțogi, a? Ce? Păi ai zis că mi-nțogi.
Te-am întrebat, mi-ai dat hit cu shotgun-ul? Mi-l soci? Și tu ai zis da. Ești, bă, de aici. Uite de pe stream, că fix așa ți-a zis. Oh, fuck. Dacă mi-ar merge și 5M pe stream, ar fi numărul 1. M-aș spart. Ți-am zis că continuăm de aici, bro. Nu mai... Ai încă 5 minute. Ne băgăm la 2 dacă e. Da, dacă merge, da, ne băgăm la 2. Hai că nu o să merge. Dacă și pe 5M o să mi se blocheze foarte puțin, dar în rest o să meargă fix cum îmi merge și Fortnite-ul acum 60 de frame-uri constant. Bă, tu știi cât de fericit aș fi? Bă, un mini, că tu le furi pe toate. Păi ia din chest. Hai că vin acum. O, te-mi pun așa, nu curam, mă. Ia din chest am zis, nu o să vii la mine. Cum ai dat hit-ul ăla? Uite cam așa, stai așa. Ce mai faci cu bicicleta ta, bro? Da? Ce mai face bicicleta ta? Mi-am luat alta și e mult mai bună asta. Asta e de curse. Când ți-ai luat-o? Acum o săptămână mi-am luat-o. Și ce note ai? Ce vrei, mă? Ce note ai? Da, bă, că nici nu le ai bune. Da, n-am la toate 34, bro. Și care e problema ta? Zi, bă! Data care, băi? Păi eu n-am. Georgica. Tamfai. Mamă, știi de ce mi-am adus aminte? Gonguță Tamfai, frate. Mamă. Încearcă, bro. Nici hitul nu mai prind. Nici hit-uri nu mai prins cum prindeai odată, nu? Am pus un hit foarte bun. Oh, hit. Ok. Mamă. Unde te duci, brodere? Brodere! Băi, dar nu-i corect, măi, că eu n-am miniuri. În sfârșit, mamă, și-am pus și piramidă, nu e și da. Nu, eu le-am pus. Eu am pus-o, mă, că am editat, am pus-o editez. Fuck this. Hai să ne băgăm la soluri. Hai, mane. La soluri sau la două? La dololuri. La dololuri. Bravo, mă, Andrei, joci foarte bine. Mulțumesc frumos. Nu te-am bătut deloc. Dacă mai să văd cum jucăm noi la două... Să nu ne facem de căcat, că e cam clar. Câte kilori ai avut? 13. Eu 17. Bravo, mă. Mulțumesc. Bun, Andrei. Ia uite aici, mă. Unde? Stai că eu încă nu sunt în ăla. Eu încă nu sunt acolo, bro, în lobby. Ești singur. Cine? Aha. Băi, minciunel. Stai acolo, bă, câine, ce ai văzut că mănânc și acum vii la mine? Stai acolo. Lații. Da, mă, m-au văzut că mănânc și acum vine la mine.
Că mâncam o am mâncat o bomboană, bro. Jocul ăsta și cu ăsta? Bă, dă-i ready. Ca să-mi schimb și eu skin-ul. Hai să ne băgăm un skin noi. Hai să ne băgăm links. Ai links-ul. Dar pune-l la primul stagiu. Care? Ăsta. Mai pui? Te rog, din astea? Bine, bine. Dar nu-mi place mă asta. Dar eu nu l-am pe ăla cu codă. Vezi câte băgate în meci. Da, știu. Unde coborăm, bă? Unde vrei? Suntem în autobuz? Zi, bă, da sau nu? Ce? Suntem în autobuz? Nu, da, suntem în autobuz. Bun. Unde coborăm? Bun, bun. Nu știu unde vrei. Stai așa, stai așa. Lângă cub, bro. Stai așa, că ți arăt eu unde. Pun acolo pe hartă când mi-ar merge și mie internetul bine. Da, unde? Pe acolo. Ok, mama mie, nu mi se vede skin-ul. Mie mi se blochează jocul. N-am văzut. Nu-i vina mea, e vina internetului, bro. Aha. Mie nu mi se încarcă mapa. Că nici mie, ia stai așa. Hai că mi se încarcă și mie, mă, așa. Nu mi s-a încărcat nimic, bro. Mie da, puțin. Mi s-au încărcat niște paleți și harta toată. Aici coborăm și data viitoare ca să nu avem lag. Mă piși fel de joc handicapat. Și-am găsit tactical. Dacă vrei să vii să iei. I-am luat doar gloanțele. Bă, mi se mișcă bine, bro. Și eu mă speriam că poate mi se mișcă nașpa. Dar ce ți-a făcut, mă, maică ta de mâncare? Ce? Ce ți-a făcut maică ta de mâncare? Ți-am găsit pump. Ok. Păi două peri de vegetal. Da? Dar ce ții post? Ce? Ții post? Da, pot. Și eu mănânc semințe acum. Păi mama nu e acasă ca să-mi facă de mâncare, eu trebuie să mă duc să-mi pun eu singur pateu dacă... Dar nu se mănâncă pâine în post, băi. Ba da, stai că se mănâncă, nu se mănâncă carne show. Am găsit miniuri, vrei un mini? Ba. Cu pâinea aia în gură, hale, toți grămadă. Hai încoace, băi. Mărlămoi. Taci că am auzit chestul. Gata, l-am găsit.
Vino încoa să-ți iei miniul să vezi ce am găsit. Bă, Andrei, hai să-mi dai revive. Ce-ai făcut? Hai mă să-mi dai revive repede. Că mor. Bă, nu sparge, stai. Hai, sparge și hai să-mi dai revive. Stai că vreau eu să sparg. No! Hai, vino, faci. Te las să mori, să-ți iau cardul ăla. Păi da, mă. Asta e ideea. Ești foarte bun. Salut, băiatul. Băiatul. Vezi că vine și zona. Unde-i zona în Pleasant Park? Hai că ajungem, pe jet. Da. Bă, nu. Hai că ajungem, mane. Hai. Hai mă, dă-i acolo la ribu. Că-ți dă materiale, de asta vrei tu, bă. Hai sus acum. Ce? Te pup. Mulțumesc, la fel. Nu-ți dă materiale, apropo. Nu-ți mai dă? Parcă 50. Ah. Să vii și tu pe aici, pe drumul ăsta pe care l-am făcut eu. Și hai să procedem în zonă. Hai să procedem, băiatul Mârlănoiu. Da, mă lămoi. Băi, mi s-a blocat jocul. Îmi vă lași mie un minim, te rog frumos. Ți-am dat. Ți l-am lăsat acolo, dar tu dacă ai vrut să te omori. Mamă, bă. Acum cum facem? Că eu nu vreau să mor. Hai după mine. Haide, toți grămadă după mine, băi. O să mor, îmi pare rău. De iarăși? Aoleu, ce-ai făcut? Mama! Mamă! Mama! Aprinde becul! Nu găsesc încărcătorul. O știi pe aia, bă? Că mamă, vino repede, aprinde becul. Ce ai, mă, ești prost? Nu găsesc încărcătorul. Mama, spate. E lângă tine la cap că-ți fut una. Băi, tu vorbești urât așa. Ce? Tu vorbești urât așa. Eu nu. Nu, frate, ce ai, ți se pare? Ia și tu pistolul ăsta dacă-l vrei. Aoleu, are toți grămada, am găsit minigun. Eu am găsit grenade launcher. Nu, e minigun. Asta am zis eu. Băiatul moțatul. Mamă! Adu boleonul! Pussy. Bă! Ce tragi, bă, că m-am speriat? Mamă, da, eu cred că mă sinucid, n-am nici shield, bro. Vino, mă, încoace, mă, lații. Bă, shield n-am. Nici eu. N-am pentru tine. N-ai.
N-am pentru dat, gen. Eu 50 shield. Dacă îl păstram pe ăla, credem că ți-l dădeam, dar... Așa nu l-am păstrat. Hai mă, că știu că ai un big shield. Da, am. 2 chiar. Vedem mă și mie unul. Am 3, frate, scuze. Hai, eu am 4. Eu am 5. Eu am 8. Da. Dacă îmi dau acum, ia. Gata. Taci așa, că am găsit niște oameni. Am găsit oameni. Hai să ne batem. Cred. Hai să o dăm. Cred că sunt oameni. Taci așa, să le distrug turtle-ul. Turtle-ul. Mate, ia ce de animala. Nu, nu sunt acolo. Animală! Taci, băi, animală păroasă. Hai că animală păroasă. Hai să ne jucăm Fortnite dacă e 500 de materiale și am mers în 3 locuri. Are, toți grămadă, frate. Hai ăla că nu play, că zona asta e mai bună. Tu ai văzut că a apărut ceva în Loot Lake? Uite, Da, uite-te aici. da. Sigur eu am aici. Taci așa. Am și eu ce văd. Da, mă, eu am. Big Eu shield. nu cred. Big shield. Serios? Da, la mine. 2 big shield-uri. Mersi mult. Pe unul îl iau eu, pe unul îl iei tu. Da, mane. Măcar am și eu acum ceva de shield. Uite ce este aici, miniuri. Oh, ok. Ce ți-o dat? Mi-a dat niște miniuri să le țin. Serios? Acum ți l-o dat după ce ți-ai luat shield-ul? Aia e. E. Ce e aia? Ce e aia de acolo din mijloc? Stai că e unul acolo. Oameni. Oameni. Mâncați așa, m-am pișat pe mine. Fă-ți box, I-am dat- la șmecher. I-am dat hit. Unde-i? În Ca să față. știu să În dau. fața mea, în fața mea, în fața mea. Adică în Poate dau vreo 113, la 113 est, sud-est. 113. 113. A, uite-l. Mama are sniper. Aici am dat în aia. Hai să mergem pe ei. Dai de dracu de handicapat că e rău ca în morții mamilui. Seriously, bro? Gen, serios? Chiar? Stai, nu te du pe ei. Că vin și eu. Mamă, ce zonă bună am. Avem. Ce zonă bună e puțin. Mamă, e acolo, în box. În box. Vezi că eu nu mai am chestia aia. Minigunul. Minigunul. Lasă Minigunul. cam eu. Vezi că oamenii au ieșit din box. A, ba nu a ieșit, vezi că sunt acolo. O ieșit, o ieșit, o Sus ieșit. acolo. O ieșit, că o editat. Vizie? O editat și a ieșit. Băi, ești nebun acá. Ăștia sunt hackeri. Eu nu mai vorbesc cu ei. Ce? Sunt hackeri. Uite-l. Își editează ăla acolo. L-am văzut și-a scos capul. Stai. I-am dat 58 hit. Bă, dar ce e aia? Aia e armă? Sau ce dracu e? Că nu mai înțeleg. Hai încoace. Taci, mă, nu te du. Sunt aici ăștia? Da, e aici, la mine. Dă să sparg mașina. Taci odată, bro, taci. Hai, te cu. I-am spart capul. Hai pe ei. Bro, ajută-mă! Coaie, i-am dat 80. I-am dat knock la 1, bro, dar tu nu puteai să-i faci nimic la ăla. Că eu i-am dat-o la 1. Doamne, cât de proști suntem, bro. Mă mai auzi? Nu.
Bine. Da. Pupaia ștălpile lui. Foarte puțin. Mă duc să-mi fac de mâncare. Mm, Stai la telefon. da, mă. Câinele meu iarăși îmi mănâncă chestiile de pe scaun.
faci? N-am crezut că n-am. Deci gramul meu. Ți-a plăcut, da? Eu mă ocup de asta, roz. Asta-mi place. Nu i-a picat putori de alea. Bă, mi-a furat kill-ul, mă. De te lăs eu să mergi la vestiu ăsta. Te lăs să-ți dai niște miniuni, că știu că ești slab. Mai dai miniuni mulți? De te las eu să urci, să vezi că nu te las să urci, bă. Să vezi că nu-l las să urc nici pe ăsta. Nu urci. Ce vei face? Ce vei face? Ce vei face? Nu, mă. Lasă-mi în pace, lăsăm în pace, băieți. Cei mai buni de aici pot să zic că e Ciupic și atât. Mamă, boica mătii. Bă, mă bat contra prea mult, să dați-mă pace. A meu ești, boica, a meu ești. A meu ești. Easy. Ți-aș fi dat trep, dar am zis să las un but în pace. Glumeț. Ce luăm? Ia, bă, o să mor tot ce țigani ești.
Na, na, na. Bă, știi că... Da, și oricum nu nimeni. Da, bă, hatere. Știu că Hatere. după live mă punesc cu astea lucrurile mele. Da, da, da. Nici nu mi se vede skin-ul. Nici mie. Bă, ce se întâmplă mă cu Fortnite-ul ăsta? E joc de șmecher, bă. Noi suntem fraieri. Mamă, coaie, ce terminat. Vorbește frumos. Bă, știi că... Du-te mă de aici. Hai, dăm reboot. N-am nicio armă, nu pot să vin la tine. Ok, păi, ies din Fortnite, fac o chestie. Îi dau restart. De ce? Bă, Andrei, și ce-am făcut azi? Mi-am găsit CD-ul de la GTA 5, mă. Nebunar, da. Taci. Taci, te rog eu. Mamă, cum m-a omorât omul! Ce căcat! Default handicapat? Cum da așa, mă? Așa am făcut și eu azi. De mine mă rutați un default băiat. Mă, eu am idei. Mă, Andrei, tu ai vrea să ai Recon Expert? Ce să am? Recon Expert. Ce la? Un skin foarte rar. Da. E din sezonul 1, da? Tu l-ai? Nu. Știi cu asta? Ah. Dacă ții un cont simplu cu Recon Expert și încă vreo 5 skin-uri, îl 40 de euro. Dacă ții un cont stacat, dar stacat rău, bro, cu 80 plus skin-uri, full acces, peste 200 de euro. 150-200 de euro.
zic acum, dar nu-l avem niciunul dintre noi, adică de Black Knight m-am plictisit, e a doua oară care l-am. Dacă îl vând, iau bani frumoși, în 25 de euro acolo tot iau. Să zicem 25 de euro, în 20 acolo. Eu atât am dat pe el, știi? Aha. Dă-i trepe din gură. Uite-mă la el. Uite-mă la el. Ce țipă. Ce țipă. Eu am save de pe contul ăsta. Ce? Ia. Cred că am save de world-ul. Dar am save de world-ul și pe ăla cu Black Knight, man. Ah. Ia, am și pe ăsta.